Sute, poate chiar mii de afaceri ar fi trebuit închise la data de 1 august și asta pentru că își desfășoară activitatea în clădiri cu risc seismic de gradul 1 sau 2. O nouă lege adoptată recent de Parlament și promulgată de președinte interzice orice fel de activitate comercială în astfel de imobile. În realitate însă nimeni nu aplică, ba chiar oamenii care lucrează în astfel de locații nici nu știu că în curând își vor pierde locul de muncă. Conform legii 243 din anul 2023, care a intrat în vigoare începând cu data de 1 august, toate magazinele și spațiile comerciale care se află la parterul blocurilor cu grad de risc seismic 1 sau 2 ar trebui să fie închise. Totodată și toate panourile publicitare ar trebui să fie date jos. Însă chiar dacă legea a intrat în vigoare de aproximativ o lună, vedem cum aceasta nu este respectată încă. E vorba numai de risc seismic, domnule. Trebuie făcut ceva. Clădirile astea trebuie consolidate. Tocmai am vorbit cu șeful meu și a zis să nu zic nimic. Dar ideea e că n-am primit nimic. Asta ca să știți. Gen, noi nu știm nimic. N-ați fost în știința spațiului? Nu, în niciun fel. Nu. Noi ne dărâmă și pibulină și fără dărâmbulină. Ați văzut orice acum a picat. Singurele magazine care s-au închis sunt cele care au rămas fără muncitori pentru că ei au intrat în concediu de odihnă. Eu personal nu știu mai departe. Adică degeaba mă întreb că nu știu ce să zic. Dacă e aplicată legea asta, e, ne mutăm, ce să facem? Doar nu sta să ne cadă în cap. Necunoașterea legii nu înseamnă că nu există și efecte. Putem să vorbim astăzi de un număr de 269 de imobile care se încadrează în RS1 și RS2, care sigur sunt împărțite în cele 6 sectoare. Avem, spre exemplu, în sectorul 1 avem 50 de imobile, în 3 undeva la 140 de imobile. În sectorul 5 văd 21 de imobile. Dacă vor continua programele de expertizare, numărul acestora va crește. Orice activitate comercială este interzisă în aceste blocuri, la nivel național, fie că vorbim de restaurante, magazine sau chiar xeroxuri sau birouri de traduceri. Cei de la administrația clădirilor cu risc seismic vor notifica primăriile locale și poliția cu privire la faptul că această lege nu este aplicată și mii de afaceri funcționează în mod ilegal. Interdicția de a închiria locuințe în clădiri vulnerabile. Din păcate s-a uitat pe drum această modificare care se avea în vedere inițial. Din păcate rămâne oful nostru cu miile de clădiri la nivel național din categorii de urgență care în continuare sunt ignorate de lege. Sunt niște pași, unii mai timiți și alții mai hotărâți, într-o direcție bună. Unul dintre motivele pentru care s-a ajuns în această situație este interesul economic al proprietarilor. Pe parcursul consolidării clădirilor, ei își pierd banii pe care îi câștigă de pe urma chiriilor aplicate societăților comerciale sau apartamentelor închiriate în regim hotelier. Din acest motiv, legea a fost schimbată. Acum nu mai este nevoie de unanimitate din partea lor pentru reconsolidare, ci majoritatea de 50% plus 1. Legile au fost schimbate constant în ultimii ani, mai ales după tragedia de la Colectiv, însă Bucureștiul rămâne în continuare una dintre capitalele europene cu cel mai mare risc seismic.